sfârșitul. Știm oare când o să vină? Sau este mereu o surpriză? Și oare suntem pregătiți pentru el? Suntem oare pregătiți vreodată să ne luăm la revedere de la toți? O să mă țineți minte! Locul ăsta e al nostru. A fost că am venit timpul să ne ia alții locul. Dar noi o să fim la pentru totdeauna. Niciodată altfel. Îmi vine să cred că toate se termină cu bine. Ei, dar cine a spus că se termină? Viața noastră abia acum începe.